Cum ești tu, prietenul meu, așa și ea e tot prietena mea. Dar tu ai crezut altceva. Ai crezut că m-am îndrăgostit de ea? Cum credeai că pot să fac așa ceva? Îmi pare rău, ai pierdut prietenia mea. Dar cel mai grav e că ai pierdut-o pe ea. Am fost a ta în exclusivitate, pentru tine am renunțat la toate. Tu nu știi cât plângeam zi și noapte, și tu te distrai la aparate. De trupul meu nu s-a atins al bărbat, mi-e trupul curat, neîntinat, nu ca al tău murdar și spurcat. De repetate ori m-ai înșelat. Dacă nu aveai încredere